doamnă vice, domnul colonel, stimați invitați, v-am invitat și să participăm împreună la un exercițiu de alarmare publică în municipiul Petroșani. Și înainte de a vă prezenta, domnul primar, programul, vreau să amintesc cine participă din partea Inspectoratului Județean pentru Situații de Urgență, șef serviciu Pregătirea Populației, domnul colonel Draga Mircea, din același serviciu subofițer jude Claudia. Pentru prima dată participă la noi domnul Petrescu, director subdiviziunea minieră, doamna Lucia Onisie, care este șef serviciu structură, securitate și situații de urgență. Dumnealor au toată structura, cred că de la Mintia până la Baroșeni, nu? Deci asta e. Membrii Comitetului Local pentru Situații de Urgență, care majoritatea sunt directorii utilităților, directorii operatorilor economici sau înlocuitorii acestora. Deci nu o să amintesc numele. Vă mulțumesc foarte mult că participați la acest exercițiu și mai târziu, după ce prezintă domnul primar tot programul, eu o să vă prezint concepția practică. Domnul primar. Mulțumesc tuturor. Mulțumesc că sunteți prezenți și ați răspuns la apelul nostru al Comitetului Local pentru Situații de Urgență. Bănuiesc că aveți cunoștință în mare despre ce se va întâmpla astăzi. Este un exercițiu pe care îl facem conform programării pe care am avut-o. Odată la 3 ani este vorba despre o situație ipotetică în care se produce un cutremur, mă rog, în zona Hațeg și se simt efectele și la Petroșani. Respectiv, o să avem un exercițiu de intervenție la școala Ighetuca, unde, mă rog, avem și o clasă de copii care trebuie să evacuați, avem și victime și așa mai departe. Tot programul se va desfășura în această zonă cu participarea și cu intervenția celor pe care domnul Bunea i-a prezentat. O să mai amintesc și eu încă o dată. Divizia de la Complexul Energetic Hunedoara, Poliție, Jandarmerie, Spital de Urgență, Crucea Roșie, Salvamont, SDSU și alți membri ai Comitetului. După ce vom stabili aici ce trebuie să facem, ne vom deplasa în teren și vom urmări etapele de desfășurare acestui exercițiu și intervenția care va avea loc. Dacă sunt propuneri din partea dumneavoastră, o să, da, te rog să vedeți domnul Bunea și după care o să vă și citesc dispoziția de evacuare și intervenție. Da. Vă prezint concepția planului de desfășurare a exercițiului de alarmare publică din municipiul Petroșani din data de azi, ora 10. Tema exercițiului este acțiunile Comitetului Local pentru Situații de Urgență, Serviciului Voluntar pentru Situații de Urgență, pentru înștiințarea, avertizarea, alarmarea populației, precum și acțiunea întreprinsă în scopul limitării și înlăturării urmărilor unui cutremur. Scopuri și obiective care se urmăresc la acest exercițiu. Perfecționarea capacității de analiză, sinteză și luare a deciziei de către structurile abilitate în scopul prevenirii populației, limitării sau înlăturării, după caz, a consecințelor dezastrului în toate cele 3 faze. Predezastru, adică înainte de producere, pe timpul dezastrului și în perioada de restabilire a stării de normalitate, deci post-dezastru, în cazul cutremurului respectiv. Obiectivele. Se verifică aplicarea planului de analiză și acoperire a riscului al municipiului Petroșani. Planul de intervenție la cutremure și alunecări de teren al municipiului Petroșani. Planul de evacuare în situații de urgență al municipiului Petroșani. Reacția de răspuns a serviciului voluntar
Pentru situații de urgență al municipiului Petroșani, vreau să precizez că municipiul Petroșani nu are un serviciu voluntar de categoria a doua, a treia, a patra, are un serviciu de categoria a întâia, care e mai mult de prevenire și avem câteva echipe de specialitate pe care le folosim acum la intervenții. Echipe de transmisiune la mare, de blocare-salvare, cercetare-căutare și cam atâta. Deci nu este o structură de intervenție. Deci structură mai mult de prevenire. Așa. Deci schema de înștiințare și alarmare a municipiului Petroșani, care cuprinde tot ce există pe linie de înștiințare și alarmare. Sirene electrice, sirene electronică, avem sistemul de telefonie, stații radio fixe, mobile, stații radioemisie fixe, mobile, etc. Așa. Perfecționarea depinderilor. Membrilor Comitetului Local pentru Situații de Urgență în prezentarea propunerilor de intervenție. Deci, ceea ce o să faceți dumneavoastră ulterior, după ce termin eu cu prezentarea concepției. Pentru limitarea și înlăturarea efectelor produse la cutremur. Echipele de intervenție a operatorilor economici cu care se cooperează. Majoritatea operatorilor speciale, utilitățile CEHU, au echipe de intervenție care acționează la exercițiu. Și, într-un fapt real, e normal să acționeze. De asemenea, toți operatorii economici au activată celula de urgență și dacă e nevoie de altă intervenție în altă locație, deci important este să anunțe centrul operațional, noi să-l anunțăm pe domnul primar și centrul operațional județean. Deci așa funcționează cel mai bine. Domnul primar conduce unitar toată această acțiune. Dacă nu ați omis să spuneți că nu participă detașamentul de pompieri, pentru că sunt locați în altă parte. Deci a fost, nu știu ce, cutremurul a fost la Hațec, în zona respectivă, toți profesioniștii au fost relocați acolo. Au fost distrugeri mai mari. Noi ne descurcăm cu echipele care le aveam aici, serviciul voluntar, operator, nu știu ce. Conștientizarea populației privind necesitatea cunoașterii și aplicării regulilor de comportare pe timpul cutremurului. Necesitatea respectării și executării tocmai a măsurilor transmise de către organele responsabile cu gestionarea situațiilor de urgență. Cunoașterea și aplicarea regulilor de comportare pe timpul evacuării. Modul de comportare în cadrul producerii de cutremur. O să împărțim foarte multe pliante, fluturași cu reguli de comportare pe timpul situațiilor de urgență în general, și cutremure, și incendii, și alunecări de teren, și inundații, și de tot. Acum vă prezint situația operativă. În data de 8/05/2014, ora 8:30, în zona orașului Hațec, s-a produs un cutremur de 6,2 pe scala Richter. Cutremurul s-a resimțit și în municipiul Petroșani, iar în data de 8/05/2014, orele 8:50, la sediul primăriei Petroșani s-a primit de la ISO avertizarea de cutremur. La ora 9, președintele Comitetului Local pentru Situații de Urgență al municipiului Petroșani activează centrul operativ cu activitate temporară al municipiului, care strânge toate datele din teren și raportează mai departe. Imediat la ora 9:30, președintele deci imediat la ora 9, la 9:30 dispune convocarea în ședință extraordinară a CRSU. Deci la 9:30 deja CRSU se strânge. De la ora 9, domnul primar a dat dispoziție centrului operativ să convoace comitetul local. În cadrul ședinței s-au stabilit următoarele măsuri. Verificarea de urgență a sistemului de alarmare, care e cel mai important pentru avertizarea populației. În timpul cutremurului se poate întâmpla ca unele din sirene să nu funcționeze, sau știu eu ce se poate întâmpla. Așa. S-au trimis în teren urgent echipe de cercetare-căutare. Pentru evaluarea situației din municipiu s-a cerut sprijin la serviciu privat pentru situații de urgență din cadrul Vezene special. De asemenea, în teren sunt și echipe de la Poliția Municipiului, Jandarmerie și Poliției Locale care evaluează situația.
S-a luat decizia de avertizare a populației municipiului Petroșani prin introducerea semnalului alarmă la dezastre, prin sistemul centralizat de alarmare și avertizarea prin mesaje transmise de mass media privind regulile de comportare la cutremur și cetățenilor. Ora 10:40. Cercetare-căutare au raportat că în zona primăriei, lângă școala Gheduca Secu Vechi, la clădirea în construcție, au fost prinși sub schere doi muncitori, iar o persoană a rămas pe clădire cerând ajutor, dar au rămas la înălțime suspendat. De asemenea, în pericol sunt 25 de elevi de la Școala Generală Gheduca. La ora 10:50, ca urmare a situației create, președintele Comitetului Local pentru Situații de Urgență ordonă introducerea semnalului de alarmă la dezastre în municipiul Petroșani. Iar în urma analizării propunerilor membrilor Comitetului Local, ia hotărârea de intrare în acțiune a forțelor concentrate pentru limitarea și înlăturarea efectelor negative provocate de cutremur. Emiterea ordinului de evacuare a elevilor de la școala Ighetuca și ducerea lor pe stadionul Jiu, unde s-a constituit de urgență tabăra de sinistrați. Asta e o situație ipotetică, deci nu există tabăra de sinistrați creată la stadion, pentru că o tabără de sinistrați necesită resurse extraordinar de mari și de multe. De asemenea, Jandarmeria Petroșani asigură perimetrul din zona afectată. Poliția, Serviciul de Circulație și Poliția Locală execută misiuni de dirijare a circulației, ordine în zona calamitată, oprirea circulației cetățenilor în zona de intervenție, combaterea panicii, pe cât posibil. Serviciul Salvamont va salva victima rămasă la înălțime și va acorda primul ajutor, împreună cu echipele de Cruce Roșie și asistența medicală de la Spitalul Petroșani. Așa. Serviciul de ambulanță va transporta eventuale victime la Spitalul de Urgență, dacă este cazul. Încă nu știu care e situația răniților. O să vedem la locul faptei, când ieșim pe teren. Serviciul voluntar Petroșani acționează cu două echipe specializate la care participă 8 voluntari. Echipa de la Libezeni, serviciu privat pentru situații de urgență, va ajuta la evacuarea clasei de copii de la Școala Generală Gheduc. Echipele de la APASER, pe termoficare, vor verifica dacă sunt avarii, deci vor opri toate utilitățile, vor verifica dacă sunt avarii și vor interveni dacă e cazul. Este foarte important întotdeauna, mai ales într-o situație de cutremur. Pentru evacuarea elevilor și transportul la tabăra de asinistrare se va folosi un microbus școlar conform convenției încheiate. La ora 11:20 se introduce semnalul de încetare a alarmei. Nu o să mai folosim sistemul centralizat, o să punem în funcțiune sirena electronică de pe primărie și atunci vedem cum funcționează tot sistemul de municipiu Petroșani, într-un mod corect. După efectuarea măsurilor de limitare și înlăturare a urmărilor cutremur, se trece la desfășurarea activităților de evaluare a pagubelor produse și de întocmirea rapoartelor operative, precum și la organizarea și conducerea acțiunilor de realizare a măsurilor de refacere, reabilitare a infrastructurii utilităților publice afectate de cutremur. Acum aș vrea să amintesc, în cazul producerii unui cutremur, se pot întâmpla foarte multe după replici, în primul rând, replici ale cutremurului, iar noi nu putem să introducem semnalul de alarmă pentru că nu știm niciodată la ce oră și ce minut va fi un cutremur. Dar se nu produce semnalul de alarmă și de avertizare și alarmare a populației, pentru că orice cutremur poate veni și cu alte distrugeri și cu alte catastrofe. De exemplu, alunecări de teren, poate să fie accidente în zone unde sunt rezervoare cu substanțe chimice. Noi avem și noi aici la Zănoaga rezervoare de la APASER care au 800 de kilograme de clor lichid, care pe o rază de 500 un kilometru pot să afecteze populația din zonă. Deci se poate întâmpla orice. Și avertizarea populației este și pentru, poate să mai revină cu tremurul respectiv. Poate să fie incendii majore. Oamenii știu că atunci sunt în alertă și își iau măsurile necesare pentru salvare. Domnul primar, dispoziția. Da? Da, dacă mai sunt. Da, întrebări, propuneri, dacă
care o să vedem. Da. Să vedem. Acolo. Bun. Discuția de evacuare și de intervenție, articolul 1. Ca urmare a cutremurului din data de 8/5/2014, dispun: aprоб măsurile propuse și am hotărât să efectuăm limitarea și lichidarea urmărilor cutremurului, salvarea răniților, repunerea în funcțiune a utilităților publice din zonă și intrarea normală a activităților în următorul mod. Articolul 2. Concentrez majoritatea forțelor și mijloacelor în zona afectată pentru salvarea victimelor surprinse de dărâmături și cele surprinse la înălțime, acordarea ajutorului medical de urgență și transportul victimelor la spital, evacuarea copiilor care sunt în pericol de la școala Igheduca în tabăra de simțare de la stadion, iar echipele de la rețele de gaz, apă, energie electrică, termoficare, verifică instalațiile din zona afectată, asigurând totodată reluarea activităților obișnuite. În urgența 1. Formațiunile de intervenție ale municipiului execută salvarea răniților, acordarea primului ajutor medical răniților și transportarea lor la spital, evacuarea copiilor din zona de dezastru, înlăturarea avariilor de la utilități. Urgența a 2. Lichidează în totalitate urmările cutremurului și asigură desfășurarea normală a activităților economice în zona afectată. Articolul 3. Serviciul de ambulanță, în colaborare cu Crucea Roșie, execută acordarea primului ajutor răniților, trierea și evacuarea acestora la spitalul de urgență. Va acorda de asemenea ajutor medical personalului din forțele de intervenție, dacă este necesar. Grupele de deblocare, salvare ale municipiului și de la operatorii economici cu care cooperăm, execută deblocarea căilor de acces din zona calamitate și ajută echipa de salvament la salvarea persoanelor blocate la înălțimi, acolo unde este cazul. Echipele de intervenție de la EONGAZ, Enel, Apaser, Termoficare, întrerup alimentările către beneficiari din zonă, localizează și înlătură avariile la rețelele de utilități. Poliția locală și jandarmeria asigură paza bunurilor și îndrumă personal în afara raionului afectat. Instalează posturi de pază pe timpul desfășurării intervenției și iau măsuri pentru combaterea panicii în rândul populației. Poliția asigură dirijarea circulației pentru intrarea forțelor de intervenție și ieșirea ambulanței cu răniți, a microbuzelor cu evacuați, evitând blocarea căilor de acces. Salvamentul salvează persoanele rămase blocate la înălțime. Echipa logistică a Comitetului Local asigură materiale necesare formațiunilor de intervenție, carburanți pentru mijloacele de transport, hrană și apă pentru formațiunile de intervenție. Centrul operativ va culege datele din teren și va informa prin rapoarte operative Inspectoratul pentru situații de urgență județean. După intervenția echipelor pentru limitarea dezastrului, se va forma o comisie din cadrul Comitetului Local, se vor evalua pagubele și se va trece la acordarea de ajutoare dacă este cazul. Acțiunile de limitare și lichidare a urmărilor cutremurului le conduc din teren. Rapoartele se vor da la începutul acțiunilor și apoi la ordin când sunt cerute de către centrul operativ. Deci, aceasta este dispoziția pe care am emis-o cu ocazia acestui eveniment. Dacă nu mai sunt alte lucruri de discutat, mergem în teren și asistăm la exercițiu. Fără emoții, bă! Facem degetele mici, facem respirație, capătul sternului și manubru sternal. La mijloc, distanța, punem podul palmei. Facem 30 de compresii. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Să ajute echipajul de la ambulanță să transporte răniții la salvare.
Dar ziceam că bine se face aici. Ai și oxigen. Mergeți salvare, salvare, mergeți Atena. Amândouă. Mergeți două, să nu Uite, unde am dus. Hai. Îi faci intrarea. Domnul primar, vedem încetarea. Moare om. Mai Medicina aș veni să vă convins. Dar să mai poate. eu pot că la seară, de ce nu pot să mână? Băi, nu luat nici scaunul de la primărie. Asta e prima chestie și dă-mi în fața de victime, să stai și în fața de Deci că duce în cap acolo, sunt foarte mulți că duce în cap. Da, ca peste de la cutremur. Ca peste Vă rog să vă uitați, salvamentul coboară în apel o victimă care a rămas blocată la înălțime. Corpul Crucii Roșii va administra Mai trebuie să vină cineva la preluat, așa că vin și eu acolo. te întorci cu spatele, nu cu fața la casă. Lateral, ține fetele tale. Nu mai, de spate aici.
Treceți cu mine, vă. Ajutați-ne și voi de câte una pe o parte, una pe alta. Una pe parte, una pe alta. Nu, duceți la salvare. Nu mai bine ambulanță. Te ajutați să faci salvare. Nu mai bine. E grupa. Care au participat la exercițiu, vă rog să vă prezentați pe platou. Deci cred că ajung și la bătrână, știi, de la Crucea Roșie, eventual 100 cât ai zis? 105, oare? 100 și ceva. Și cu domnul colonel, da. Domnule primar, spuneți-ne cum a decurs exercițiul de salvare și dacă sunteți mulțumit de cei implicați. Așa cum ați văzut și dumneavoastră, toate etapele au fost parcurse conform planului pe care l-am avut și conform ordinelor pe care le-am dat. Echipele de intervenție și-au făcut treaba, toată lumea a știut dinainte ce are de făcut. Așa cum am spus și în momentul în care am încheiat exercițiul la Petroșani, din păcate ne-am confruntat și cu situații reale de calamități, inundații, și așa mai departe. Scopul acestui exercițiu a fost acela de a vedea capacitatea de intervenție a organismelor locale. Ați văzut că detașamentul de pompieri n-a participat decât cu comandantul, însă ideea este aceasta de a vedea capacitatea de intervenție a factorilor locali. Sigur că într-o situație reală intervin și cei de la pompieri cu toată logistica pe care dumnealor o au. Sunteți mulțumit? Da, sunt foarte mulțumit de ceea ce s-a întâmplat astăzi aici și să știți că a fost un exercițiu teoretic destul de complex, cu mai multe situații de urgență și am dorit ca acest exercițiu să se facă fără a impieta bunul mers al zonei respective. N-am oprit circulația decât foarte scurt în momentul în care au apărut echipele de intervenție. Mulțumim! Da, eu sunt foarte mulțumit de acest exercițiu pentru că avem în comitetul local niște profesioniști, ca întotdeauna și în caz real, am avut foarte multe cazuri reale când am intervenit și în caz real și la exercițiu dumnealor sunt chiar profesioniști. Mulțumesc tuturor pentru că au participat la exercițiu și practic dumnealor au organizat, că dumnealor au adus toate echipele de intervenție. Eu fac parte din centru operațional și fac rapoarte operative. Dumnealor, dacă îmi transmit datele reale, eu le transmit la Inspectoratul pentru Situații de Urgență al județului Hunedoara. Și țin legătura cu ei și cu domnul primar în permanență. Asta e misiunea mea. Dar organizez și coordonez și această activitate de protecție civile mai mult. Situații de urgență, protecție civilă e același lucru. Doar că protecția civilă este de o amploare mult mai mare. Mulțumim frumos!